fi cel mai haios comentariu, cea mai pertinentă părere, cea mai bună analiză. Oricum nu trageți în pianiști. Suntem 4. Eu, Daniel Bontea, Sorin Niculescu și Costin Gheorghe. Nu neapărat că aceasta ar fi o ordine. A fost o ordine a priori ca să nu mă încurc, să nu mă omit. Putem începe și așa. Costin Gheorghe, Sorin Niculescu, Daniel Bontea și... Nu, n-am să folosesc expresia cu permisiunea noastră ultimul pe listă, nu. E de domeniul istoriei. Expresia ratează traiectoria de întoarcere a bilei albe Dominic Dale. Aici este neglijența lui Dom Dale. Nu este ghinion sau altceva și trebuie să fie foarte atent. A spart, a mai dezvoltat câteva bile din pachet. Jatram, dacă se distanțează la 4-2. Câte greșeli și câte șanse a avut. Sper, dragă Andrei, că am reușit să-ți risipesc parțial. Nebuloasa în ceea ce privește atribuirea atacului. Repet, departamentul de marketing va face atribuirea. O să le dau numele colegilor ca să nu îi arunc direct în gura voastră. Văd că sunteți destul de mulți. V-ați făcut așa un fel de salon de spital, din ce înțeleg eu în ultimele voastre postări. 16. Și încât deveniți periculoși. 17. Nu. Ok. Este capabil, fără îndoială, îl are în palmares, Jad, ceea ce vrea să ne sugereze regizorul acestei transmisiuni, dar prima lovitură dificilă, aceea de a sta la bila neagră, evident că nu l-a interesat. De la a 6-a, 7-a bilă roșie încolo, sigur, lucrurile nu erau evidente, dar dacă tot am deschis discuția, mai mult provocat de regizorul transmisiunii, încerc să vă ofer și informația. 30. One. Îl are în palmares, dar în meciurile de antrenament cel mai mare break oficial, 144, reușit în 2010 la etapa a doua britanică de Player Tour Championship. 44. 44. Maximum 143, așadar nu-și poate îmbunătăți performanța, dar poate trece pe prima poziție a clasamentului break-urilor de peste 100 de puncte. Deocamdată nici jocul 6 nu l-a câștigat. Vă reamintesc că Jad este deținătorul, să spunem, al recordului de cel mai tânăr realizator într-un meci oficial al unui break de 147, break maxim. În fapt, i-a doborât recordul lui Ronnie și a furat recordul garezului Michael White. Atenție! Bala deranjată în public.
61. Iată, 143-ul încă disponibil. Aceasta este bila de 4-2. 69. Așadar, în acest moment, jocul este câștigat. Judd se poate concentra pe realizarea celui mai mare break de până acum al competiției. I-a solicitat ștergerea bilei albe lui Ian Verhaas. Nu. Cred că l-a întrebat care este cel mai mare break. Arbitrii trebuie să răspundă. Cu alte cuvinte, trebuie să fie informați. $84. $85. $92. Thanks. 93. Avem break-ul de peste 100. Unde? 100, 140. Da. Am I right? 140? Yeah, 140. Înseamnă că nu atunci l-a întrebat. Am avut senzația că puțin mai devreme l-a întrebat care este break-ul maxim. Da, va juca bila roz pentru a îmbunătăți break-ul cu 2 puncte. Așadar 142. Ar trebui să fie prea tare, prea tare. Știe acest lucru Judd Trump. Și este între buzunare. 107. E bine pe centrul buzunarului și poziție obținută la bila neagră. Fabulos controlul pe bila albă. Ați observat cum aproape că s-a îngropat în postav. De aici nu are cum să se încurce. $117. $120. $124. Era cât pe ce să rateze lovitura la bila albastră. Da, a fost un mai degrabă un rictus. Nu știu, eu așa l-am perceput, acel zâmbet în colțul gurii al lui Dominic